Se spune că ne naștem pe această planetă pentru a ne purifica prin suferință. Viața ne demonstrează adevărul acestei sintagme. În fiecare zi suntem supuși unei noi presiuni căreia trebuie să-i facem față. Iată de ce uneori simțim nevoia să evadăm, să căutăm comuniunea cu Universul, cu divinitatea, cu liniștea și înțelepciunea ce converg în punctele de echilibru ale umanității. Din fericire, pe pământ, chiar dacă există și multă suferință, mai pot fi găsite încă și puncte de echilibru. Unul se află la aproximativ 50 de kilometri de Bacău, în apropierea comunei Helegiu. Pe un platou situat întotdeauna deasupra ceții, înconjurat de pădure, în plină sălbăticie, trăiește un pusnic de 70 de ani, ieromonahul Pahomie. El s-a izolat departe de lumea dezlănțuită pentru a fi mai aproape de Dumnezeu. Puțin știu că undeva, la aproape 7 kilometri de satul de Leni, există un om care se roagă în sihăstrie. Nici noi nu am fi știut dacă, într-o zi, un localnic nu ne-ar fi povestit în mare taină despre acest preot călugăr care și-a pus în gând să înalțe cu propriile mâini o mănăstire. Un om și un vis, singurătate și credință, punct de echilibru în universul grăbit și suferind. Iată de ce, într-o zi extrem de geroasă, am plecat să îl întâlnim pe pusnicul de la Deleni. Cei 7 kilometri pe care îi aveam de parcurs cu pasul până la sălașul Sihastrului aveau să fie pentru noi ca o călătorie de întoarcere în timp pentru a cunoaște unul dintre primii creștini. Drumul era aproape neumblat, doar pe alocuri vedeai urme de iepure. Probabil nu am fi găsit locul de rugăciune al pusnicului dacă nu am fi fost îndrumați de cel ce ne-a povestit legenda Sihastrului Pahomie. Localnicii merg des la mănăstire? Da, în ultima vreme se duc, dar acum iarna drumul este mai greu și probabil că o să găsim mai puțin acolo. Dumneavoastră de câte ori ați mers? Este a treia oară. Și drumul acesta l-am mai făcut eram în clasa 11-a, și aveam 18 ani, am mers la un izvor de apă minerală care se găsește în vârful dealului aici. Și despre care se spune că ar avea niște proprietăți deosebite. Pentru faptul că accesul este greu, deci drumul este destul de greu până acolo și este izolat, nu este cunoscut. Singura problemă este accesul. Drumul este foarte prost. În momentul în care plouă, nu se poate ajunge decât cu elicopterul sau pe jos aici. Câți oameni vin în fiecare duminică aici? Nu mulți. De fapt o să mergem acolo și o să vedem. Nu mulți pentru că este destul de departe. Vin în general cei care au nevoi, probleme, care simt nevoia să se purifice cumva sentimental sau care simt nevoia să vorbească cu preotul. Pentru că și-a căpătat oarecare faimă datorită cucerniciei și credinței lui și-a căpătat oarecare faimă. Și atunci oamenii au încredere în el și vin la el. Drumul până la sălașul pusnicului este cu adevărat un test de răbdare și credință. Doar cei care își doresc cu adevărat echilibrul pe care numai divinitatea ți-l poate da, străbat drumul lung și anevoios pentru a-l întâlni pe preot. Ieromonahul Pahomie s-a născut în satul de Leni. Pe vremea când era copil, era trimis de către tatăl său în pădurea din împrejurimi să-i lase mâncare în scorburi unui pusnic care trăia pe acele locuri. Destinul a vrut ca și Pahomie să devină pusnic și să își facă schivnicia în aceeași pădure, însă lui nimeni nu i-a pus mâncare în scorburi. Până la vârsta de 51 de ani a dus o viață lumească. A avut soție, copii, a lucrat la mină, unde s-a îmbolnăvit de silicoză și hepatită cronică. Sătul de mers la doctori care îi prevesteau moartea, el s-a retras la mănăstire. Și-a făcut ucenicia la Cernica și apoi la Tarcău. Viața de călugăr și-a petrecut-o ajutând la înălțarea unor noi mănăstiri, la Gârcina și Petruvodă, la reconstrucția schitului Draga de la Dărmănești, căruia i se dăduse foc, și slujind la mănăstirea Bistrița. Dar pentru a-și desăvârși credința, el a ales să-și găsească echilibrul în pusnicie. L-am întrebat cum a reușit să supraviețuiască timp de 2 ani, cum s-a adaptat la singurătate și foame. E simplu de mâncat. O bucățică de pâine uscată, cu vara îi găsești o fragă, găsești de fructe de astea de pădure sălbatice sau de foc cu un burete copt, merge. Cu
Cu timpul, jertfa sa avea să fie răsplătită într-un mod în care numai Dumnezeu o poate face. Boala care îl amenința în fiecare zi cu sfârșitul avea să dispară ca prin minune. Mai mult decât atât, la vârsta de 70 de ani, părintele Pahomie parcurge zilnic distanțe mari pentru a spovedi oamenii din satele învecinate. Și că pe mine nu m-a supărat aici nici inima, nu m-a supărat nici reumatismul și e un loc mai prielnic aici. Dar silicoza s-a tratat? Silicoza, eu la început, când am venit aici, mai aveam obstacole la fugă sau la efort, dar acum văd că merge aproape ca atunci când eram sănătos perfect. Eu nu mă simt obosit când mă duc la vale sau când vin la deal. Acum, Faceți 14 km zilnic? Sunt 22 de kilometri dacă le fac complet. Dar uneori mai găsesc, după 3 km mai găsesc o ocazie. Dar 14 sunt făcute așa, un obicei. O singură dată am fost cu o căruță de la Dăgugești și m-am urtărit și am zis nu mă mai duc cu căruța și nu mă mai zdruncin deloc. Mergem liniștiți. Părintele Pahomie este liniștit. El reprezintă unul dintre puținele puncte de echilibru ale lumii. Comunicarea sa cu Dumnezeu este aproape palpabilă și o aprofundează în fiecare zi, scriind cărți de rugăciune. În semn de mulțumire pentru vindecarea sa miraculoasă, pusnicul s-a decis să înalțe o mănăstire pe aceste locuri. Noi am făcut, de la început, am avut două colibe, așa puznicești, din 94. Și în 95 am început, în august, am venit cu o mașină de material de unde am fost de la Petru Vodă și din partea Bucovinii și am făcut două cămeruțe de lemn. Și am mai început să mai procurăm ceva materiale, fiind terenul foarte neprielnic și ploaia, dacă plouă puțin nu se poate urca nici căruța, am întârziat. În noiembrie ne-a prins zăpada și am pierdut 6 luni degeaba. Și anul trecut, în 98, 96, am strâns tot materialul ca spre sfârșitul anului să putem să facem aceste 7 locuințe, din care 5 suntem mulțumite de ele. În cele 5 cămăruțe, părintele găzduiește oamenii bolnavi sau pe cei care vin de departe. L-am întrebat de ce s-a hotărât să ridice un lăcaș de cult într-un loc atât de inaccesibil. Răspunsul ne-a uluit. Aici ar exista un spațiu binecuvântat, un pol spiritual aflat în grațiile divine, aerul este pur, ceața nu se ridică niciodată până la platoul pe care este construit sălașul, la 1 kilometru se află un izvor de apă minerală, peisajul este magnetic. Cum este răsăritul soarelui aici? Răsăritul soarelui e foarte luminos, foarte, cum e la mare, așa, un foc luminos, deschis, frumos de tot. Nu știu, nu merităm noi așa ceva, dar e tare plăcut. Credeți că oamenii aici se vindecă pentru că este mai multă liniște și mai multă credință și este un loc privilegiat? Aici e o asociație de avantaje. E și locul privilegiat, e și un efect tainic care acționează permanent și încet vine și ajutorul omului. Și ei își dau seama că e o mică deosebire aici față de în altă parte și începe să se corecteze, să ajunge să primească plata dorită.
Deși credeam că vom fi singurii vizitatori ai Sihastrului, am putut constata cu uimire că și alți oameni străbătuseră la fel ca noi un drum anevoios pentru a-l vedea pe cucernicul Pahomie. Fiecare venise cu o pâine în mână sau cu făină. Alții, dornici să ajute, aduseseră lemne sau promiteau să vină ei înșiși cu materiale de construcție, pentru că preotul nu primește bani în vederea ridicării mănăstirii. Aici vin oameni, vin mai mulți oameni care, puțin vin oameni care cu credință, cu dragoste pentru noi, vin mai mulți din suferință. Așa. Și ei vin cu dorința respectivă și după ce întâlnește o dorință, două, atunci vin și pentru dragoste și pentru mulțumire lui Dumnezeu pentru asta. Aici s-au vindecat oameni? S-au vindecat, dar nu pentru că am intervenit eu, păcătosul. S-au vindecat pentru că ei au venit cu credință în Dumnezeu, în Maica Domnului și în Sfinții respectiv. Există catolic care a făcut rugăciune ortodoxă și a zis să mai face, fiindcă a simțit ajutor. Mănăstirea va să fie o mănăstire creștină, de suflet creștinesc, și noi nu vom face diferențiere între catolici și ortodoxi, dar mănăstirea e ortodoxă și sub titlul ajutorul acoperimentul Maicii Domnului. Mănăstirea poartă hramul Acoperământul Maicii Domnului. Sub oblăduirea ei sunt primiți toți oamenii, ortodoxi sau catolici, tineri sau bătrâni, sănătoși sau bolnavi, mai mulți sau mai puțin păcătoși. Generozitatea preotului este pe măsură. Numai sufletele mari împărtășesc suferința altora, acum când altruismul începe să devină o formă fără fond. Aici, în afară de mănăstire, noi dorim foarte mult să avem și un azil, așa, care să tratăm, să avem un îngrijiri bolnavi care vin, că e o distanță mare între sat și aici, să-l putem îngriji și trupește și să putem să primim și călugări și călugărițe care să fie chiar bolnavi grav și să-i putem ajuta. Aici așa poate să vină și copii săraci care poate să vină chiar pe jos, chiar cu distanță, să poată să facă efort fizic, să vină aici și să se îngrijească, să obține și o educație cinstită și curată. Din păcate, nu toți au primit o educație cinstită și curată. Dar cine s-ar fi gândit că răutatea umană poate străbate un drum atât de lung pentru a atinge un pusnic sau pentru a jefui un modest lăcaș de rugăciune? Ei bine, chiar și departe de lumea dezlănțuită, violența își poate întinde tentaculele. Am spus că oamenii răi, dacă au venit, s-au liniștit. Nu. Au venit cu pornire grozavă să facă crime. În cazul ăsta a fost sora Georgeta, în cazul ca să o omoare, dar în același moment a acționat. Unul se dea în cap cu clopotul de 2 kg și bărbatul a bărat-o. Dar problema expresiei urâte a fost tare de tot. Și cu toate astea, poate n-ar fi rezistat, dar sora Georgeta a rezistat și au plecat cu pagube, care au acuzat-o sorul piciorul, s-au bătut, au avut pagube și nici astăzi n-au liniște, pentru că eu am spus că ieri, dar ei n-au făcut greșeală față de mine, au făcut greșeală față de un obiect de cult și asta nu știu dacă cineva iartă, să ierte acel care răspunde de acest obiect. Ca să ajungă omul să meargă 6 kilometri, să nu se liniștească deloc cu un lucru, să-i dea în cap cu o armă, cu o săpălică vin, așa, cu o bătă, apoi credeți că e destul de grozav. Toate astea n-au reușit. Pe mine Dumnezeu m-a izolat. În câteva minute am fost plecat, care eram obiectivul principal, și ei nu s-au auzit cu folos.
Când în lume se ivește un punct de echilibru, apar și cei care doresc să îl distrugă. Unul dintre șefii inspectoratului silvic nu numai că a refuzat să ajute la ridicarea mănăstirii, ba chiar a amenințat că îi va da foc. Cu toate acestea, părintele continuă să se închine de 7 ori pe zi. Mai greu este noaptea, când este nevoit să se roage la flacăra lumânării. Umilul sălaș nu are nici măcar curent electric. Dacă nu aveți curent electric, cum vă rugați noaptea? Suntem foarte mulțumiți, dar numai la candele. Da. Și la lumânare, mai mult lumânare, că sunt câteva lumânări, trebuie să le ai permanent aprinse și ne mulțumim cu atât. Am avut o baterie de mașină și mai continuăm cu aceea. Îmi este. Doar 800 de metri despart mănăstirea de cel mai apropiat stâlp de înaltă tensiune. Linia electrică aparține schelei de foraj Târgu Ocna. Aceasta are însă în plan să demoleze stâlpii, astfel încât părintele să rămână în întuneric tot restul vieții. Cu puțină înțelegere, problema racordării la rețeaua electrică nu ar mai constitui o problemă, dar acest lucru ar trebui să îl înțeleagă și directorii schelei de foraj Târgu Ocna. Fără curent electric, construcția mănăstirii la care visează pusnicul este practic irealizabilă. Cu ochii la o candelă care pâlpâia timid, părintele ne-a dezvăluit că primul lucru pe care l-ar face ar fi să ridice o cruce înaltă cu multe becuri care să se vadă de la mare distanță, astfel încât oamenii să știe că acolo se află casa Domnului. Până atunci, însă, lângă modesta construcție, tronează o cruce făcută din gheață la bobotează. Ce credeți că ar mai trebui să mai facă oamenii pentru a se apropia mai mult de Dumnezeu? Oamenii, pentru a se apropia mai mult de Dumnezeu, ar trebui să caute să facă bine, să cultive omenine, să cultive bunătate. Cu aceste gânduri ne-am reîntors în lumea dezlănțuită, imaginea pusnicului ne urmărește încă. Cei 7 kilometri i-am parcurs într-o stare de firească relaxare. Apusul soarelui era desenat în culori aproape ireale. Aveam senzația că Dumnezeu crease special pentru noi acele imagini. Își manifesta astfel prezența pentru a ne face să înțelegem că trăiam ceva unic. Atinsesem un punct de echilibru al existenței.